Oh, mamă ca șarte. Mai tare? Ca să aud. Oh, mamă ca șarte. Oh, mamă, mamă. Mi-a oprit ecranul. Mamă, să mă duc pe fata mea, mamă. Băi, las tonderonul, băi. Las tonderonul. Te faci ca tonderon. Să dăm pica, mă. O să bag. O poți da asta? Am văzut poze. Hai, cântă acolo, cântă mai tare. Oh, m-a fi cu tine. Să dăm pica, mă. Stai mă că